Doamna tinerețe a început. Ha? Valeriu, scumpul meu sos, de câte ori ți-am spus, nu arunca ciorapii pe jos. Și hai mere pe jos la bucătărie, ți-am pregătit dejunul. Anici nu știu că n-au trecut. Poftă bună, Valeric. Vale, atât normal la tine? De ce, am ceva? Nu, zic, ceva s-a întâmplat cu tot. De ce, eu nu pot să hrănesc iubitul meu soț? Hai că tu mănânci și mă duc să arunc gunoi, bine? Las că l-arunc eu. Serios? Ce ești de responsabil. Mă duc atunci să-ți calc cămișile. Succes, Valerica! Și mergem? Stai, Iulian. Și stai, Zina, ne-am de multe deschis magazinul. Nu, nici de asta ne iau, Iulian. Dar ce s-a întâmplat? Cu Valea ceva se întâmplă aici și nu înțeleg. Te bate? Dar mancă invers. Tu pe dânsa? Nu, uai, zic, ultimul timp faci curat, calc hainele. Faci mâncare, ceva s-a schimbat. Iii? Da, păi clar, ai Valera aia arlibovnică. Ce zi? Degeaba, zici, degeaba. E special să comportă așa cu tine, că tu nu-ți dai seama, înțelegi? Păi, Ghena, te-a rugat să mă ajut, să-i calți treabă, te rog. Ia spune, ultimul timp el se nervează din când tu calci pe bec. Nu. Vezi? Precis că are hahare. Păi, dacă femeia nu se nervează bărbat, înseamnă că ei s-o stânsă, s-o stâns ca lumânarea, n-are interes. Tu trebuie și cu ochii pe dânsa și ai să vezi tu singur. Dacă eu am dreptate, te ptini jumătate litru, ai înțeles? Ca să ai dreptate, Ghena, cu jumătate litru aici, nu te lămblești. Oi, îmi pare rău, Valera, oi, bratana, e așa-i viața, oi. Valer, oi, Valera. Valeriu, nu-i frumos să te uiți în telefoanele personale. Trebuie să ai încredere în mine. Încredere poți să nu mai ai. Băi, eu vreau să-ți spun, dar nu știam cum să mă tinteze. Eu ultimul timp aud la voi gălăjie. Eu mă gândeam că voi vă sfădiți. Dar nu, ai Valeriu. Asta nu se răcnite de sfade, asta e altceva. Valeriu! Valeriu, eu am venit! Valeriu! Și noi? Da, vedem noi că și se ocupă Valentina Fiodorovna, că bărbatul nu e acasă. Și ora 4 până la 6 reușim. Așa. Alo? Ion, salut! Da, Valeriu nu este acasă. Opa! E ca și primul jumătate de litru. Bine, hai până tu vii, eu mă încălzesc. Bine, pa, pa! Salut, Ion! Poți să lăși hainele aici, dacă ai nevoie să faci un duș, poftim în baie. Nu, eu sunt ok, putem începe. Da, chiar ghinic Valeriu s-a dus, știi? Așa ne era de dur. Dar de ce nu-i spuneți despre asta? Și cu tine, lui Valera n-am să-i plac chestia asta. Cum nu-mi place, fa? Îmi place. Dar trăia și femeie, dar nu...
Ai, bani și ciuri, ai, e ca așa, Mă scuzați, doamnă Valentina, data viitoare să mă speri să fiu mai gingaș. Îmi pare că Valeriu a venit. Ești ascunde în baie. Nu, după pe... În dulap ești ascunde. Ajută-mă, mie, că m-a greșit. Ocupat. Oi. Prima dată văd un șcaf, să încapă alt șcaf. Cine ești? Ion. Valera. Îmi pare bine. Eu, fiți ca soțul doamnei Valentinei. Fost soț. Ion, te-a normal, asta e vecinul a fost după sare. Valera? Tu ce cauți aici? Stai, eu pe tine trebuie să te întreb. Și că ta-i stai la noi în casă. Valera, tu ceva n-ai înțeles corect. Ăsta e Ion. El e instructorul meu de fitness și yoga. Și de asta ori vine yoga-ul ăsta pe la tine? Stai să-ți explic. Noi împreună cu Ion facem exerciții și medităm. Asta mă ajuns cheamă, da? Ne medităm. Domnul Valeriu, doamna Valentina asta pentru dumneavoastră o face. Ea este o femeie minunată. Închide-i gure! Și sare ești tu cu sapă la avioane. Valentina? Da, Larisa, îmi cer scuze. Valentina, și ce ai reușit să înveți din lecția pe care ai avut-o? Deci am învățat că trebuie să comunicăm mai des, să avem încredere unul în altul și să facem planurile împreună. Într-adevăr, pentru a avea parte de o comunicare eficientă, de un raport echilibrat în relația pe care o ai și în general în relația cu cei din jurul tău, este foarte important să identifici care sunt lucrurile care te împiedică să devii cea mai bună versiune a ta. Știi, Larisa, am vrut să te întreb, am o cumătră în Italia, poți să-i recomand și ei cursurile online? Poți recomanda ședințele de coaching sau cursurile care vin în rezolvarea acelor provocări individuale pe care unii dintre noi încă le au în relația cu copiii sau în regăsirea carierei și a potențialului pe care îl au. Larisa, neapărat vom ține cont de ceea ce ai spus. Mă duc deschide. Mersi mult. Ne vedem mâine, corect? Bine, pa, pa! Bună ziua! Nu am înțeles. Dar și nu individa? Cum și nu, Valius? Că e instructor de fitness și de yoga. Și cata la noi în casă e yoghist asta? Așa. Facem exerciții, să medităm. Fix ca la tine, Valius. Ai, exerciții. Dar cum, Valeriu, eu și am ceva împotrivă? Valentina, controlăm emoțiile, adu-ți aminte și ți-o zis Larisa. Dar eu și nu mă controlez așa. Valentina, fugi, văd că e mă rebic tot să... Valentina, liniștești, Valentina, tu știi că eu te invit. Dar și nu te invit. Eu te invit, Valentina.